Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Simt aici să-ți spun că în momentul de față tu pur și simplu ai ieșit dintr-un blocaj sau ești pe cale de a ieși dintr-un blocaj, pentru că turnul, să știi că vorbește despre acel moment în care te eliberezi. Te rupi din niște lucruri toxice. Poate până acum ai stat, ai așteptat, poate ți-a fost teamă, însă acum văd că ai curajul și acționezi. Acționezi așa cum simți. O să iau această carte ca fiind energia generală și să vedem în dragoste, financiar, dar și surpriza. Și avem aici 10 de cupe, steaua, judecata. Uite, o revedere văd aici cu o persoană din familie sau o revedere cu o persoană foarte dragă ție. Mai văd faptul că ceva se rezolvă pentru tine. O conexiune văd cu zodia Vărsător. Și o noutate plăcută în casa ta, în familia ta, o noutate plăcută pentru sufletul tău. Pentru că ai aici un ideal, pur și simplu. Poate este vorba despre o împăcare cu cineva, despre un restart într-o relație, un restart în general în viața ta. Hai să vedem din punct de vedere personal și avem aici regele de spade, foarte interesant, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Din punct de vedere personal, văd aici că ești foarte bine organizat, știi foarte bine ce îți dorești, ai trecut prin multe, ai o experiență, însă văd și o conexiune cu o parte masculină. Este o persoană care e foarte rațională, știe foarte bine ce își dorește și acționează într-un mod independent. Cineva care are tot felul de planuri, de strategii și avem temperanța, o conexiune și cu un săgetător. Poate din punct de vedere personal nu ești foarte decis în legătură cu o situație sau o persoană din viața ta nu știe foarte bine ce să facă. Pe de o parte lucrurile sunt bune, pe de altă parte nu sunt bune. Dar fiind turnul aici și cu regele de spade reprezintă o maturitate din punct de vedere rațional, reprezintă o înțelepciune, da? Pe de altă parte. Și fiind turnul, eu tare tind să cred că cineva a ajuns la o concluzie. Hai să vedem temperanța. Temperanța vorbește despre cavalerul de spade și pajul de bâte. Ok. E ca și cum este aici o persoană foarte entuziasmată, foarte energică. Cineva care urmează să-ți dea un mesaj, să-ți facă o surpriză. Văd o discuție foarte rapidă pe care o vei avea. Dar și cineva care fie își dorește împăcare, fie este o persoană care se simte atrasă de tine, pe de o parte, și pe de altă parte își pierde controlul sau își pierde cumpătul dintr-un anumit motiv. Să vedem în continuare. 7 de bâte. Da, este clar aici că cineva va acționa în legătură cu tine. De asemenea, văd că în viitorul apropiat poți să ai o întâlnire cu niște prieteni sau poate să fie un moment în care se decide ceva important privind o relație de prietenie, o relație de iubire. Mai văd și o legătură cu o persoană care are un stil de viață mai sănătos, văd aici. Da? Hai să vedem și oracolul, ce sfat îți oferă. Uite, vorbește despre a spune adevărul. Deci poate cineva se pregătește să-ți spună un adevăr. Cu acest cavaler de spade, cu pajul de bâte, doar că te ia cumva prin învăluire.
Da? Va fi o discuție aici în care cineva va dori să știe un adevăr sau poate chiar persoana asta va spune, uite, gata, îți spun adevărul, acționăm și sfatul aici este să asculți, să te uiți la detalii, să te uiți la lucrurile din jurul tău. Turnul, să știi că mai reprezintă aici și acel moment în care se dă o mască jos de pe față. Deci în această relație, în acest context, ceva se rupe, ceva se transformă. Hai să vedem personal, avem 3 de monede. Văd aici că lucrezi la ceva împreună cu un grup mai mic de oameni sau chiar este un moment pentru tine în care înveți ceva, studiezi ceva anume. Avem roata destinului, foarte frumos. Deci tu ai aici un noroc foarte mare prin niște rude, prin niște prieteni, prin colegii tăi de la muncă. E ca și cum sunteți 3 oameni care vă uniți și care faceți ceva. Înveți ceva care este pentru destinul tău, care îți aduce foarte mult noroc. Dacă aștepți un răspuns din punct de vedere financiar, să știi că acesta este pozitiv, dar momentan se lucrează acolo, deci nu e gata. Ia să vedem mai departe. Împăratul, foarte interesant, o conexiune cu zodia Berbec pentru unii. Primești o avansare sau primești o veste bună din partea unui șef, din partea unei instituții sau din partea unei persoane cu autoritate. 10 de cupe, justiția și puterea, o conexiune cu zodia Balanță, zodia Leu, mai avem aici. E clar că ți se îndeplinește o dorință, mai repede decât te aștepți. Acest bărbat te poate ajuta foarte mult. Și apoi avem împărăteasa, foarte interesant. Deci împărăteasa și cu împăratul. Este o decizie importantă pe care o iei aici împreună cu o persoană puternică din viața ta. Mai avem o conexiune cu zodia Taur pentru unii dintre voi. Este un noroc foarte mare pentru tine. Primești un răspuns pozitiv din partea unui cuplu important din viața ta. E ca și cum avansezi, e ca și cum ți se îndeplinește un vis. Primești bani sau se rezolvă ceva. Avem 3 de bâte, deci o discuție care va avea loc aici, dar și o primă deblocare, văd eu. Primești un mesaj, poate, uite, cu asul de spade, deci se rezolvă ceva și văd aici că vei lăsa în urmă sau cineva va lăsa în urmă trecutul, ceva ce nu a funcționat, ceva ce a durut. 3 de monede, deci se repetă acest mesaj de lucru în echipă sau poate împreună cu prietenii, împreună cu rudele, lucrați la ceva, faceți ceva important. Hai să vedem și un mesaj din partea oracolului. Oracolul este control, deci tu îți vei lua înapoi puterea. Vei reuși să rezolvi ceva din punct de vedere financiar sau ceva foarte important în general din viața ta. Vei reuși să controlezi lucrurile foarte bine. Vei reuși să-ți învingi o teamă. Uite, și e pasiune. Deci poate să fie vorba despre un domeniu care ție îți place foarte mult sau poate chiar să fie vorba despre un flirt care apare la locul de muncă sau împreună cu un fost coleg, împreună cu o persoană din jurul tău. Pentru că văd aici o surpriză plăcută pe care tu o vei avea. Să vedem în continuare și mai am un mesaj. În unele cazuri văd că partenerul sau cineva din viața ta privată te influențează din punct de vedere profesional. Să vedem surpriza pentru tine, 3 de bâte. Surpriza este un drum scurt pe care cineva îl face către tine sau o primă victorie, o primă deblocare. Te apropii mai mult de un obiectiv, te apropii mai mult de ceva anume. Regina de monede, foarte frumos. Deci o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn.
Văd aici un răspuns pozitiv care are legătură cu o sumă mare de bani, cu o femeie independentă sau cu o persoană stabilă financiar, poate chiar cu o instituție. Însă surpriza pentru tine vine de la o persoană stabilă, de la o persoană sigură pe ea. Poate chiar tu, așa cum am spus, devii o persoană stabilă. 9 de spade, 8 de monede, pentru că, uite, tu te stresezi în legătură cu acest drum, în legătură cu această discuție. Sau cineva se stresează și lucrează aici. Dar lucrurile se rezolvă, deci nu este nicio problemă. Cineva este stresat în legătură cu un loc de muncă, în legătură cu un proiect și e ca și cum vrea să discute cu tine și tu vei rămâne foarte surprins într-un mod plăcut de situația în sine. Dacă este vorba despre o relație, mai văd aici niște discuții pe care le veți avea privind repararea relației sau chiar un proiect comun. Am întrebat cine este regina de monede. Nebunul și judecata. Poate să fie o nouă persoană din viața ta sau o nouă etapă care ți se deschide în față. O etapă foarte frumoasă. Te revezi cu o persoană dragă ție. Pentru bărbați, poate cunoști o nouă persoană. Poate să fie o femeie cu un copil. Sau o femeie care te surprinde într-un mod plăcut. E o nouă cale, e un nou început. Simt aici că e ca și cum ai lucrat foarte mult la ceva, te-ai stresat, nu te-ai simțit bine și acum, în sfârșit, lucrurile se eliberează din viața ta. Acum, în sfârșit, ajungi acolo unde tu meriți. Fie că ai lucrat pentru o relație, pentru un proiect, pentru ceva important din viața ta privată. 5 de cupe și arcana majoră, moarte. Deci este clar aici că se termină o perioadă ciudată. Da? Se termină o perioadă de tristețe, se termină o perioadă de supărare. Și văd o conexiune cu zodia Scorpion pentru unii dintre voi. Poate chiar, uite, vei afla un secret de la această femeie, vei afla niște informații care te vor trezi cumva la realitate. Turnul, deci am întrebat despre ce este vorba și mi s-a dat turnul, deci turnul reprezintă o rupere. Poate afli de o despărțire, de o demisie, poate pur și simplu se termină, așa cum am spus, o etapă ciudată din viața ta. Deci turnul a ieșit de 2 ori, 4 de spade. Această veste sau ceea ce tu vei afla te va pune foarte mult pe gânduri. Vei dori o pauză, vei dori liniște. Lumea. Și din nou se accentuează acest mesaj și cu diavolul, cum că se închide o perioadă dificilă din viața ta. Se închide, clar, și ajungi la un nivel înalt. Lumea reprezintă o eliberare dintr-o situație toxică. Dintr-o situație toxică. Hai să vedem acum și îngerii romantici. Ce zic? Au ieșit 2 mesaje. Și se spune că această iubire poate să dureze o viață întreagă sau poate este vorba despre o relație veche. Și mai avem următorul mesaj, anume adicțiile sau dependențele afectează viața ta romantică. Deci cineva poate e dependent de tine sau tu ești dependent emoțional. Și sfatul îngerilor este să te bucuri de viață. Da? Uite, îmi apare o nouă iubire sau o nouă etapă în relația în care te afli. Hai să vedem un mesaj din partea acestui oracol pentru tine. Uite. Distracție, spune, inocență, copilărie, prietenie, internet, deci zona aceasta de online. Și avem regina de gheață, adică o femeie divorțată, o femeie singură sau o femeie care este mamă, da? O femeie matură, văd aici, cu un copil. Deci poți să ai o surpriză.
de la o asemenea persoană. Copilul tău îți poate face o surpriză. Și uite, văd că e ceva ce are legătură cu un bărbat cu părul șaten, cu ochii albaștri. Și e ceva legat de o relație serioasă, un parteneriat. O petrecere la muncă, da? Sau faptul că sărbătorești ceva important. Hai să mai vedem încă un sfat. Au ieșit mai multe. Se spune să respiri adânc și să te bucuri de reușita ta, pentru că tu ești neprețuit. Foarte interesant. Deci tu aici te eliberezi dintr-o situație și femeia asta să știi că te ajută foarte, foarte mult. Pur și simplu nu o să-ți vină să crezi cât de frumos vor decurge lucrurile. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși butonul de like, apasă clopoțelul, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.